Actualitatea românească. E un început în tot sfârșitul. Timișoara e acum numele orașului românesc scris și pronunțat în toate limbile pământului. Timișorenii au ieșit în stradă pentru a le reaminti românilor și opiniei publice internaționale că e nevoie și în România de schimbările radicale care s-au produs în celelalte țări comuniste. La microfon, Nicolae Constantin Munteanu, Emil Hurezeanu și Herman Orescu. Dragi ascultători din România și din străinătate, sunteți între timp la curent cu evenimentele dramatice care s-au desfășurat în ultimile 2-3 zile la Timișoara îndeosebi. Spun la Timișoara îndeosebi pentru că informații despre care vom discuta în cursul acestei emisiuni vorbesc și despre evenimente asemănătoare, chiar dacă nu de proporțiile celor de la Timișoara, care ar fi avut loc la Arad și în alte orașe ale României. Așadar, Timișoara, sâmbătă, 16 decembrie 1989. O manifestație de mari proporții, intervenții masive ale poliției, ale trupelor speciale ale securității, ale armatei, la început câteva sute de persoane, apoi mii și, după unele informații, chiar zeci de mii de persoane. Orașul Timișoara a fost practic blocat începând de sâmbătă și apoi continuând cu a doua zi, cu ziua de duminică, când demonstrațiile au fost escaladate. Pentru că nu avem prea mult timp la dispoziție și informațiile de pretutindeni ne inundă, practic, vă propun următorul scenariu al emisiunii. Avem o mărturie extraordinar de importantă. Un cetățean român care a fost la Timișoara, duminică, de dimineața până la prânz și a participat ca martor ocular la demonstrația care a avut loc în centrul orașului Timișoara, inclusiv la ciocnirile cu forțele de poliție, cu forțele represive, ne-a telefonat în cursul zilei de astăzi, în cursul zilei de luni și a ținut să ne transmită o mărturie. Să o ascultăm împreună. Bună ziua! Aș vrea să relatez despre evenimentele din Timișoara din noaptea de sâmbătă pe duminică și din cursul zilei de duminică. Este foarte important, eu am auzit astăzi deja primele știri, atât la Austria cât și în Germania, să se facă o diferențiere. De fapt, au fost două evenimente mari sau două manifestații mari. Prima manifestație a fost cea în legătură cu preotul reformat, maghiar, de la care, într-adevăr, a pornit totul. În noaptea de sâmbătă pe duminică, aceste manifestări în jurul acestui preot și în jurul domiciliului său s-au escalat, a ajuns la încheierări. În decursul acestor escalări, între podul de la Maria, podul Begheiului de la Maria și până în piața cartierului Iosefin, cine cunoaște Timișoara, aceasta este o distanță de aproximativ 1,5 km, nu a mai rămas nicio singură vitrină a magazinelor de stat intactă. Toate vitrinele, toate geamurile cele mari au fost sparte. Însă, vreau să accentuez că nu s-a ajuns la devastări, nu s-a furat absolut nimic. Și ieri dimineața încă m-am putut convinge personal, trecând pe lângă aceste magazine, că fără să te apleci puteai să scoți puțina marfă care o aveau, însă toată marfa era acolo. Deci a fost numai o descărcare a mâniei publice. În același timp, deci noaptea de sâmbătă pe duminică, când a avut loc această ciocnire aici în centrul Timișorii, în cartierele mărginașe ale Timișorii, s-au format grupuri mai mari de sute de oameni care strigau jos Ceaușescu, vrem libertate. Aceste grupări nu mai aveau absolut nimic de a face cu preotul maghiar. Ieri, în cursul amiezii, în jur de ora 12, s-a format iarăși o mare grupare de aproximativ 2-3 mii de tineri, muncitori, studenți și foarte mulți copii în cartierul universitar. Eu am fost personal de față când această grupare a pornit de la universitate și s-a îndreptat spre hotelul Continental, trecând peste Bega și sacadând lozincile, jos cu Ceaușescu, jos cu dictatorul.
Libertate, libertate. O altă lozincă de a fost românii sunt un popor unit. Românii sunt un popor unit. Această coloană a devenit tot mai mare pentru că ieri în Timișoara a fost absolut toată populația pe străzi, știind că se va întâmpla ceva. Pe marginea străzii oamenii aplaudau cu lacrimi în ochi. Și acum sunt mișcat când mă gândesc ce am văzut, pentru că am auzit oameni în vârstă spunând: Doamne, ce bine că am trăit aceste momente, n-am crezut că pot vedea așa ceva. Coloana s-a deplasat pe lângă Hotelul Continental și până la Bulevardul 23 August, îndreptându-se spre Palatul Comitetului Județean de Partid. În fața acestuia, poliția și armata, adică securitatea, au format un zid de soldați înarmați cu neînarmați, înarmați doar cu bastoane de cauciuc și cu coste, lopată, deci niște băte, și ei aveau căști și scuturi. În spatele acestor trupe se aflau aproximativ 7 sau 8 tancuri de apă, adică tunuri de apă, mașini cu tunuri de apă. Mulțimea s-a apropiat până la aproximativ 30-40 de metri și a format și ea la rândul său un zid. Cele două forțe stăteau față în față. M-a șocat că nimeni din partea oficialităților nu a încercat să vorbească cu manifestanții, nu a încercat să potolească mânia publică. Din contra, la un moment dat, aruncătoarele de apă au început să stropească. Acesta a fost semnul spre violență. Oamenii au început să fugă spre mașinile aruncătoare de apă, au început să arunce cu pietre, cu crenci rupte din copaci. Armata și miliția s-au retras până în spatele clădirii partidului. Mulțimea a triumfat. Au început să arunce pietre în geamurile acestei clădiri. Nu a mai rămas nicio fereastră intactă de la parter și de la etajul 1. Nu s-a văzut niciun milițian, nu s-a văzut nimeni. Atunci mulțimea a năvălit spre uși și în aproximativ 5-6 minute au reușit să intre în clădire. Primii care au intrat în clădire au început să arunce afară tablourile lui Ceaușescu. Am văzut cu ochii mei un tablou fixat în spatele unei ferestre și mulțimea a început să tragă la țintă cu pietre în acest tablou până când din fereastra respectivă și din tablou n-a mai rămas absolut nimic. Cineva de la etajul 1 a aruncat un tablou pictat al lui Ceaușescu. Mulțimea urla de plăcere. Tabloul a fost făcut ferfeliță în câteva secunde. Au aruncat steagurile. Steagurile roșii au fost imediat rupte. Steagul național a fost rupt doar stema și oamenii fâlfăiau cu steagul în stânga și în dreapta. Am văzut o femeie sus pe clădire făcând semne cu steagul național. Mulțimea aplauda și striga. Înăuntru din clădire au început să arunce scaune, mese, cărți afară. În același timp, pe partea cealaltă, erau câteva camioane de ale poliției, camioane mari de aproximativ 7 tone. Aceste camioane închideau străzile lăturale. Aceste camioane au fost în flăcări. Mulțimea le-a dat foc. Oamenii stăteau, în clipa aceasta erau desigur cel puțin 5-6 mii de oameni adunați care aplaudau și strigau: jos Ceaușescu, jos Ceaușescu. Atunci a venit armata, securitatea cu baionete, însă nu am văzut să fi dat în oameni cu baionete. Între doi militari era întotdeauna
un milițian, adică în uniformă de miliție, cu boatele acelea, cu aceste cozi de lopată, și aceștia dădeau și loveau pe oricine, bătrâni, copii, toți care fugeau erau loviți. Eu am scăpat în faptul că m-am retras într-o clădire, în casa scărilor, am încercat ușa, ușa era închisă, am intrat înăuntru, am închis ușa după mine și am așteptat câteva clipe. Mulțimea a fugit, însă s-a redresat foarte repede și a venit înapoi. Eu nu am mai avut acest curaj ca să mă întorc, în clipa aceea eu m-am îndepărtat. Însă am văzut de departe încă coloanele de fum. Nu știu ce s-a întâmplat mai târziu. Am vrut și sper că relatarea aceasta vă ajută ca să reconstruiți adevărul ce a avut loc în această zi istorică pentru poporul nostru, desigur. Ceea ce am mai vrut să spun, în clipa în care au început aruncătoarele de apă, la începutul confruntării, să arunce apă și au fost lovite de primele pietre, toate aruncătoarele de apă au făcut stânga împrejur și au fugit, au plecat cât de repede au putut. O singură mașină a fost abandonată de echipajul ei și s-a încercat de către manifestanți să o răstoarne, mașina fiind foarte grea, aceste tancuri de apă sunt cel puțin de 7 până la 10 tone, n-au reușit, însă au spart și au devastat tot ce au putut. Acum cred că ceea ce mai este foarte important, de ieri granița este închisă și nimeni nu mai poate intra înăuntru. Mai vreau să spun, masele, înainte de a ajunge la confruntare, masa de demonstranță a strigat fără violență, fără violență. Văzând soldații care așteptau masele, strigau: noi suntem poporul, voi pe cine apărați? Noi suntem poporul, voi pe cine apărați? Apoi o altă lozincă sacadată tot timpul a fost: azi în Timișoara, mâine în toată țara. Azi în Timișoara, mâine în toată țara. Cam asta a fost ce am putut acum din amintire. Încă sunt șocat, spun drept că încă sunt șocat. Sper că veți reuși să folosiți acest material. Asta a fost tot. Îi mulțumim acestui român din Timișoara pentru mărturia sa impresionantă. Evenimentele despre care era vorba s-au consumat așadar ieri, duminică, 17 decembrie, la Timișoara până la prânz. În cursul după amiezii de duminică am avut primele informații din partea unor corespondenți de presă, din partea unor medii de informare maghiare în primul rând, dar și iugoslave. Ne propunem să refacem acum filmul acestor prime reacții internaționale la evenimentele de sâmbătă și de duminică, care de altfel aveau să continue și în cursul zilei și în cursul nopții de duminică spre luni. Până atunci însă, îl rog pe colegul Șerban Orescu să înceapă acest traseu invers pe care încercăm să-l facem al reacțiilor internaționale, al primelor reacții internaționale la evenimentele de sâmbătă și duminică. Aș vrea să spun că ceea ce s-a întâmplat la Timișoara dovedește două lucruri. În primul rând, convergența de interese între români și maghiari și, în al doilea rând, faptul că România este astăzi un butoi de pulbere. Pe scurt, două cuvinte despre Laszlo Tötes. Este un pastor plin de curaj care înțelegea în predicile lui să evoce și probleme politice și să revendice drepturi pentru români și maghiari deopotrivă. Tötes a fost sancționat cu mutarea în Ardealul de Nord, într-un mic sat, de către episcopul lui, de acord cu departamentul cultelor. În urma refuzului său de a da urmare ordinului de mutare, a fost dat în judecată. Bineînțeles, tribunalele știm cum funcționează. O curte din Timișoara l-a obligat să evacueze în termen de 8 zile biserica. Asta s-a întâmplat la 28 noiembrie. Ulterior, termenul a fost prelungit până la 15 decembrie. 15 decembrie, deci o zi fierbinte. O zi înainte, la 14 decembrie, un funcționar de stat face inventarul casei parohiale.
Locuința se află, bineînțeles, în stare de supraveghere, telefonul este întrerupt de multă vreme, exceptând amenințări anonime proferate la adresa lui și a familiei. În ziua de 15 decembrie, vineri, am fost informați, eu eram la serviciu, că un lanț de 200 de persoane a înconjurat biserica, e vorba de credincioși, bineînțeles, pentru a zădărnici evacuarea lui Tâteș. Tâteș se baricadase în biserică, sperând în felul acesta că va fi menajat de forțele publice, ceea ce nu s-a întâmplat. Numărul celor care înconjoară biserica pentru a-l proteja pe Tâteș crește în cursul zilei de sâmbătă. După un leștir la miezul nopții, deja se adunaseră în jur bisericii circa 1000 de oameni. Miliția înconjura pe credincioși. În această fază se poate spune că biserica era înconjurată preponderent de credincioși, deci de către de maghiari reformați. Aceștia au strigat milițienilor, plecați, duceți-vă. Ca urmare, din motive care nu le înțelegem prea clar, milițienii au fost înlocuiți cu securiști civili. Ulterior însă, spre dimineață, tot mai mulți români se alătură grupului de maghiari care înconjurau biserica. Pentru ca, în cartierul universitar studențesc al orașului, să izbucnească o demonstrație autonomă. De aici încolo avem mărturia timișoreanului. Primele informații despre demonstrația de sâmbătă de la Timișoara au fost oferite de postul de radio Budapesta și de televiziunea maghiară, care și-a întrerupt programul, anunțând următoarele lucruri. O mare parte din știrile pe care vi le vom citi în continuare, vă sunt cunoscute din emisiunea live pe care am făcut-o în cursul nopții trecute. În orice caz, prima știre care a venit de la Radio Budapesta la miezul nopții trecute este că mii de persoane au demonstrat la Timișoara împotriva regimului Ceaușescu, martor ocular. O mare mulțime de oameni continuă să se afle pe străzi, au împărtășit la telefon, după care informații precise s-a constatat că sunt greu de obținut, deoarece se spunea că armata ar fi înconjurat orașul. Nici o veste de la Radio București, exceptând ceva mai târziu un fel de comentariu foarte sever de amenințare. Agenția Vest Germană de Știri, DPA, informa de asemenea în cursul acestei nopți că unități ale armatei ar fi înconjurat în cursul nopții Timișoara. Agenția DPA a relatat de asemenea, pe baza declarațiilor făcute de martori oculari postului de Radio Budapesta, că unitățile militare sunt sprijinite de vehicule blindate, de transportoare și elicoptere. Conform acelorași martori oculari, în demonstrațiile de ieri de la Timișoara, soldații ar fi intervenit împotriva manifestanților cu baioneta la armă. Nu existau însă informații privind numărul răniților și numărul victimelor disputelor violente care au avut loc la Timișoara. Știm doar că forțele de represiune au uzat de bastoane de cauciuc, trupele de intervenție ale securității erau înarmate cu căști, cu scuturi și că ciocnirile au fost violente, îndeosebi după ocuparea sediului de partid și de stat local de la Timișoara de ieri, de duminică de la prânz. Ceva mai târziu, agenția Associated Press, citând agenția maghiară MTI și alte surse, a precizat că în cursul serii de duminică la postul de radio maghiar Danubius de la Budapesta s-a primit un telefon de la Timișoara cu relatarea că 10.000 de persoane continuă să se afle pe străzi. Citând călători care se întorceau din România, MTI a relevat că miliția a făcut uz de tunuri de apă împotriva demonstranților. Un cetățean ceoslovac a văzut tancuri și străzi blocate. Agenția Associated Press anunța în cursul nopții că în momentul în care unitățile securității au încercat să reprime demonstrația, s-a declanșat o ciocnire sângeroasă. Și sursele maghiare vorbesc de această ciocnire sângeroasă. Abia după 2 ore, se pare, forțele de miliție au reușit să controleze situația. Citând un reporter al televiziunii din Seged, agenția maghiară de știri MTI afirmă că martori oculari au văzut tineri plini de sânge pe străzile Timișoarei și portrete ale lui Ceaușescu plutind pe canalul Bega. Mulți dintre manifestanți au fost arestați. Călătorii iugoslavi au informat la Belgrad, agenția Associated Press, că duminică dimineața tot orașul părea că se află pe stradă. Când au părăsit Timișoara la ora 2 după amiaza, coloane masive de soldați blocau circulația la principalele intersecții și erau necesare ocoluri importante pentru a părăsi orașul. Mulțimea compusă din 10.000 de persoane a sfărâmat, a spart vitrinele librăriilor, aruncând în stradă cărțile lui Ceaușescu. De asemenea, martorii oculari iugoslavi relatează că sâmbătă noaptea, nu departe de Hotelul Continental din centru, manifestanții au spart vitrina unei librării, au scos cărțile lui Ceaușescu în stradă și le-au dat foc. Agenția Tanjug, agenția iugoslavă de știri, informa în cursul nopții
că aproximativ 5.000 de persoane au pornit în marș către centrul orașului. Este deci prima agenție care ne dă și o cifră aproximativă, aproximativă spun, pentru că informațiile merg de la câteva sute la câteva mii, privindu-i pe participanții la demonstrația de la Timișoara. Opinia publică din România nu a fost informată de evenimentele de la Timișoara. Această informație este conținută de altfel și în depeșa agenției Tanyuk, care continuă. Singurul indiciu despre o evoluție neobișnuită l-a constituit un comentariu transmis în radiojurnalul de la ora 19 al postului de radio București. În cadrul programului a fost introdus în mod neobișnuit un apel adresat cetățenilor țării, în care se cerea respectarea necondiționată, fermă a tuturor legilor țării și se atragea atenția asupra pericolului unui amestec extern în afacerile interne ale României. Iar acum, astăzi, după masă, agenția DPA transmite din București, Ministerul de Externe, fiind întrebat ce s-a întâmplat la Timișoara, a răspuns: nu știm nimic. Cred că știu ceva, pentru că, așa cum spunea Hurezeanu, la ora 12 și pe urmă la ora 19 s-a repetat articolul foarte amenințător în care se cereau tuturor cetățenilor României să se conforme legalității și să respecte legea. Bineînțeles că plecarea, mă rog, era programată a lui Ceaușescu la Teheran în cursul acestei dimineți, nu înșală pe nimeni. Nu pentru prima oară Ceaușescu recurge la gesturi de inducere în eroare, spune, pentru că ne amintim și după demonstrația de la Brașov, a făcut o vizită fulger în Egipt, iese de fiecare dată în piețele publice sau ia contact cu așa zișii oameni ai muncii, care de obicei sunt securiștii care rechiziționează în pripă întreprinderile, atunci când se simte psihologic cel puțin amenințat. Deci plecarea sa la Teheran în această dimineață nu poate fi un semn că autoritățile române refuză să ia notă de evenimentele de la Timișoara și că n-ar fi îngrijorate de aceste evenimente. Dimpotrivă, premierul maghiar Nemeth, la conferința de presă de ieri cu cancelarul Kohl, a declarat că există informații după care proteste au avut loc în mai multe orașe românești, adăugând că poliția secretă și armata se află în stare de alarmă. Mai mult, astăzi la ora 12, agenția TASS, preluând informații de la agenția maghiară de presă, face o scurtă trecere în revistă a ce s-a întâmplat la Timișoara, adăugând că protestul exprimat de demonstranți a fost împotriva conducerii de astăzi a regimului de la București și a sistemului existent în această țară. Un lucru deosebit de important, dacă avem în vedere că această știre vine de la Moscova. Toate aceste informații pe care am încercat să le expunem acum în rezumat, rezumau la rândul lor întâmplări din cursul zilei de ieri, deci până ieri seară. Evenimentele însă au continuat și în cursul nopții, după câte suntem informați. Din acest motiv, propun acum să ascultăm o înregistrare, înregistrarea unei convorbiri pe care am avut-o în urmă cu câteva ore cu William Toto, corespondentul nostru din Berlinul de Vest, care la rândul lui a avut în cursul nopții câteva convorbiri cu Timișoara. Nota bene, William Toto este timișorean, de unde a plecat în urmă cu un an și jumătate. Să-i ascultăm relatarea. După mai multe ore de încercări zadarnice, reușesc să stabilesc legătura telefonică cu Timișoara. Azi noapte la ora 1, cu o persoană care stă în imediată apropiere a Consiliului Popular, adică a sediului partidului. În timpul convorbirii telefonice, se aud rafale de mitralieră. Persoana îmi relatează că de vineri au loc demonstrații la Timișoara, care au izbucnit în legătura cu deportarea pastorului Laszlo Tökes. La început au participat câteva sute de persoane, apoi demonstrația s-a extins la câteva mii de oameni. Demonstrațiile continuă în tot cursul zilei de sâmbătă și duminică. Au intervenit trupele speciale ale securității, miliției și ale armatei, la început cu gaze lacrimogene, aruncătoare de apă și bastoane de cauciuc. S-au tras rafale de avertisment. Demonstranții s-au deplasat apoi spre Comitetul Județean de Partid, cerând să fie primiți de către noul prim secretar Radu Bălan. S-a aflat că între timp ar fi sosit la Timișoara și Ilie Matei, fostul prim secretar la Timișoara, între timp avansat ca membru în Comitetul Politic Executiv la ultimul congres. Cei doi au refuzat dialogul cu demonstranții. Au participat și mulți studenți care au strigat lozinci anticeaușiste. S-au ars portretele și cărțile dictatorului. Timișoara practic este înconjurată de armată, nimeni nu mai poate să iese. La ora 3 noapte reușesc să vorbesc cu o altă persoană
care îmi confirmă cele relatate la ora 1, el a declarat că toate mijloacele de transport în comun din Timișoara n-au circulat în cursul zilei de ieri. Se mai relatează că persoanele care au încercat ieri să telefoneze în străinătate n-au putut să facă aceasta. La ora 2:30 stabilesc legătura cu o altă persoană din Timișoara care mi-a relatat următoarele. În Piața Libertății e demonstrație. Orașul e devastat. A fost deci relatarea lui William Totuc în urma unor convorbiri telefonice pe care le-a avut în cursul nopții la Timișoara. Să adăugăm la această relatare a lui Totuc că există până la această oră, când transmitem prima ediție a emisiunii Actualitatea Românească, și informații neconfirmate privind răniți și chiar morți în urma ciocnirilor cu forțele de represiune de la Timișoara. Bineînțeles, în măsura în care aceste informații vor fi confirmate, vi le vom transmite ca atare. Există, așa cum am spus, numeroase reacții internaționale la evenimentele din România, evenimentele de la Timișoara. În timpul acestei dimineți am primit zeci, sute de telefoane aici la redacție din partea unor grupuri politice sau nepolitice ale românilor din exil, din Canada, Marea Britanie până în Australia și Israel. De la München suntem informați că Liga pentru apărarea drepturilor omului din Germania Federală, pentru apărarea drepturilor omului în România din Germania Federală, precum și Comitetul de Susținere Doina Cornea, va organiza în cursul acestei seri, în chiar minutele când transmitem această emisiune, în fața catedralei, în fața domului din München, la ora 16, la ora 18, deci, are loc o rugăciune publică în prezența a sute de persoane, făcută de români, maghiari, germani din Germania. Ei se roagă pentru pastorul Tökes și pentru victimele Timișoarei. Miercuri, la ora 18, în Odeonsplatz, care este una din piețele centrale ale capitalei bavareze, va avea loc o adunare de protest a europenilor. Astăzi, la New York, va avea loc o demonstrație de protest, precum și una la Budapesta, de asemenea, în fața, din câte se spune, în fața Ambasadei Republicii Socialiste România, la care vor participa maghiari și români aflați la Budapesta. Avem reacții în mai multe țări europene, avem reacții, ați văzut, avem o reacție sovietică, practic, depeșa TASS este cea mai bună dovadă, avem reacții americane, oficiale și de presă, pe care Nestor Ateș le va rezuma pentru programul politic, avem și reacții în mai multe țări europene. Deocamdată, pentru că timpul pe care îl avem la dispoziție se reduce simțitor, vă rugăm să ascultați corespondența de la Milano a lui Adrian Niculescu. Reacția mediilor de informare din Italia, scrise și vorbite, la evenimentele de sâmbătă și duminică de la Timișoara și Arad, a fost promptă și imediată și pe măsura importanței faptelor. Deși luna este o zi de relativă calmă în presa italiană, multe ziare nu apar, printre care La Repubblica sau organele unor partide ca Avanti, Socialist sau Popolo Democrat Creștin, cele mai mari cotidiene au inserat totuși la loc de cinste veștile sosite aseară târziu din România. Primatul absolut, probabil la nivel internațional chiar, îl deține foarte seriosul Corriere della Sera de la Milano, care dedică azi dimineață, 18 decembrie, Revolte de la Timișoara, principalul articol pe pagina 1, articolul de deschidere, cum se numește el în jargonul jurnalistic, cu titlul pe 5 coloane, Fulgerul Revoltei în România, ciocniri în stradă. Cităm. Protestele au izbucnit și în România. Timișoara și Aradul au fost teatrul unor sângeroase ciocniri între poliție și mulțimea care a coborât în stradă pentru a demonstra împotriva dictatorului Ceaușescu. Forțele de ordine au intervenit în mod brutal, făcând uz de teancuri și hidrante, potrivit unor mărturii, ar fi deschis focul. De asemenea, marele cotidian popular, Il Giorno, care apare tot la Milano, inserează și el pe pagina 1 vestea revoltei, aceeași veste și în marele cotidian liberal, Il Giornale, și în alte cotidiene mai mici, inclusiv pe plan local. Foarte important apare faptul că televiziunea italiană încă de astăzi dimineață a dedicat în telejurnalele sale, au fost patru până acum, până la ora când transmitem aceste rânduri,
problemelor României cu imagini de repertoriu și anunțând unele servicii, reportaje speciale în edițiile de seară și de după masă. De asemenea, radioul la toate radiojurnalele de până acum, începând cu cele de noapte la 3 dimineața, pe care Radio Roma le da și în limbi străine, în franceză, în engleză, în germană, au anunțat știrea și au început deja să facă comentarii pe care le vom avea în zilele următoare. Evenimentele sunt încă fierbinți, știrile asemenea. Îl rog totuși pe Șerban Orescu să încerce să tragă cel puțin câteva concluzii, să desprindă cel puțin câteva semnificații. Foarte pe scurt. Evenimentele de la Timișoara au demonstrat că între români și maghiari există o identitate de interese. E drept, mișcarea a început în rândurile maghiarilor, care erau direct vizați de măsura transferării lui Tötes, dar imediat s-au alăturat românii. Depeșele de presă sunt unanime în a constata prezența masivă a românilor etnici, care au și intonat de altfel deșteaptă-te române. Prezența majoritară chiar. Da. România a devenit, și faptele de la Timișoara au demonstrat-o, un butoi de pulbere. Cu toate acestea, regimul nu încetează să provoace opinia publică. Cazul Tötes este o dovadă specifică a felului, aș zice, lipsit de cel mai elementar tact în care regimul Ceaușescu înțelege să trateze unele nemulțumiri care își găsesc rezolvarea în orice societate civilizată. O altă concluzie care se desprinde pe baza evenimentelor din zilele trecute este că opoziția din România, despre care regimul Ceaușescu afirmă că nu ar exista, este puternică. Aceasta va servi poate drept imbold și îndemn pentru români pentru a-și demonstra în continuare voința lor politică. Deci nu avem de-a face numai cu protestul unor personalități de felul lui Mircea Dinescu și Doina Cornea, este vorba de o acțiune de masă. Aceasta este semnificația evenimentelor de la Timișoara. O altă concluzie, foarte pe scurt, este că regimul a folosit mijloace cu totul exagerate, a făcut o demonstrație de forță destinată să intimideze opinia publică. Depeșele de presă vorbesc de tancuri, de amfibii, etc. În sfârșit, ultima concluzie este că imaginea regimului Ceaușescu apare odată mai mult ca o imagine incompatibilă cu Europa de astăzi. Dragi ascultătoare, dragi ascultători din România și din străinătate, cu puțin timp înainte de terminarea acestui program, am primit din partea regelui Mihai, fostul suveran al României, următorul mesaj. Sunt cu gândul și cu sufletul alături de voi, sunt ca și voi îngrijorat când aflu cruzimea cu care reacționează cei de la putere atunci când cereți doar drepturile cele mai elementare și totuși, totodată am și aveți mari speranțe, fiindcă luați cuvântul manifestând, fiindcă nu vă mai temeți, fiindcă prin însuși sălbăticia represiunii înțelegeți și înțelegem cu toții că le e frică de voi celor de la putere. Manifestați pașnic cu lozinci care să le spui care vă sunt năzuințele. Armele nu pot zdrobi sufletele, nu pot nimici idealurile. Nu-i provocați, fiți pașnici, dar demni, cu Dumnezeu înainte. Acesta a fost așadar mesajul adresat de regele Mihai, fostul suveran al României, în legătură cu evenimentele dramatice de la Timișoara. Stimați ascultători, e tot ce știm, ce am putut afla și ce am putut difuza despre demonstrația de la Timișoara. Între timp, tiranozaurul Nicolae Ceaușescu a ajuns la Teheran, la Ayatollah. Atât până acum. Până aici, ediția întâia a Actualității Românești de azi. Dacă va fi nevoie, vă vom ține la curent în Actualitatea Românească de la ora 10:10. Ascultați în continuare programele noastre de știri, programul politic, radiomagazin pentru amănunte suplimentare. Nicolae Constantin Munteanu, Emil Hurezeanu și Șerban Orescu vă mulțumesc pentru atenție și împreună vă urează să auzim numai de bine. Chiar așa, să auzim numai de bine.
Am transmis programul Actualitatea Românească. Aici e Radio Europa Liberă.